salut prieteni, stând pe balcon și așteptând anumite goluri de la anumite echipe, așa și fumând o țigară, mi-am amintit, nu știu de ce și pentru ce, fosta concubina, tovarășă de viață, Axana, din Italia. Și mi-am amintit cum stăteam într-o zi cu ea în pat, după, să închid ușa să nu deranjez pe oconașa sau știu eu, vorbim și mai încet, după o partidă de sex, foarte înamorați eram amândoi și spuneam, Axana, ia, dimmi, ti amo. Favole in el, son favole. Axana, tu non mi credi? Non ci credo, stronzo. Non ci credo. Io, Catrea, Axana, io voglio avere con te un figlio. Lasciami stare, stronzo. Parole, solo parole. Io ti conosco già. Già io ti conosco. Spunea ea. Și mai stăteam așa. Axana, perché tu nu mi credi? Idioto, tu ce l'hai a casa una rumena. Ce l'hai un figlio, io non sono idiota, io lo so che tu li ami a loro due, tu con me solo per sex, perché non c'è chi ti lava maglietta, perché non c'è chi ti fa mangiare e perché tu non c'è a scopare. Solo se devi pagare. Eu când auzeam că zice așa, vă dați seama că mă enervam. Forse voi prendere Axana due schiaffi, ma mi se rompe. Mi se rompe, eu ho preso più di 20 schiaffi e non c'è problema. Hai provato anche tu. Hai visto? Io sono caduta giù e sono svegliato su. Ioi, mai oameni, mă! Că șacolo punem... Bine că n-avem cameră cu din asta, avem cameră din aia, dar pac, pac, și punem și filmam. Mă, dacă astea erau pișul lumii, mă, oameni, mă, dacă nu... le sequestra garda când m-au arestat. Înțelegeți? Deci, domnilor, uite, vedeți, eu gândurile mele vi le spun vouă. Deci ce gândesc, eu vă spun cu gură. Adică ce gândesc, ce mi-am amintit. Eu vă povestesc cu voce tare. Acum, când o să audă Liana, o să-mi spună, ai văzut, măi, bulangiule, mă? Ai văzut că ai fost îndrăgostit de ea? Că e atât așa, zice. Că nu eu am lăsat-o. Că ea m-a lăsat. E prostă. N-are un pic de... Nu, da, gol nimeni. N-are un pic de tenacitate, ocon așa, în ea. În chestiile astea. Pentru că e frică, că mai ales după ce am scos melodia aia la Sandu Ciorbă. Tu, Axana, ești o regină și ai corp de balerină. Și a zis că tău corașa când a fost în pucălie a Italia. Trimite-mi caseta cu melodia unde cântă Sandu Ciorbă. Lobo, lobo, lobo și Liana mea, ce mult vă doresc. Lobo, lobo, lobo și Liana mea, ce mult vă iubesc. Și am eu trimis caseta când vine să plâng, când am pus-o acolo la pușcărie, că avem
Mac Stone din ăla cu căști, ne dădea voie. Când am dat drumul, pe toate casete au fost numai repete. Tu, Axana, ești regine. Deci următoarea melodie, tot așa, și aia, și pe partea aia, tot așa. Și mă salută tata cu copii. Uitați cum stau eu și privesc. Nu-i ca și de la pușcărie, dar e frumos. Așa. Tu sei un stronzo, tu sei un idioto, tu sei un arcagalista, tu non puoi capire che perdi. Tu perdi una ragazza molto bella, come io, zicea e. Io ce l'ho labbra grande, io ce l'ho... Ma nu mamelone, nu știu cum se zice la țâță, am uitat, grandi, io ce l'ho ochi grandi. Și o zicem în continuare, tu ce l'ai anche un naso grande. Mă țucă tata, ne-nțău mondialul, amălat.